Paris, anul 1638. Palatul este în mare fierbere. Ludovic al XIII-lea așteaptă un moștenitor. Regina trebuie să nască din clipă în clipă. Printre coloanele din sala tronului alunecă tăcut cardinalul Mazarin și umbra sa, intrigantul Fouquet. Dacă majestatea sa va avea un fiu, fiul va avea nevoie de un preceptor, nu-i așa, eminență? Ești ambițios, Fouquet. Singura mea ambiție este să servesc Franța, eminență. Chemat de urgență la palat, cavalerul D'Artagnan pătrunde în sala de audiențe și se înclină înaintea regelui. Majestate, cu multă smerenie sunt la ordinele dumneavoastră. Bine că te văd, credinciosule D'Artagnan. Prezența dumitale îmi dă forțe noi. Îmi dă curajul pe care simt că l-am pierdut. Majestatea voastră nu trebuie să se descurajeze. Această așteptare m-a ros, m-a măcinat cu totul. În aceste împrejurări se cere multă răbdare, chiar și de la un rege. Mai ales că, iată, mi se pare că vine moașa să ne aducă vestea cea mare. E băiat, majestate. O frumusețe de băiat. Priviți. Băiețel, binecuvântat să fie cerul. Trăiască moștenitorul tronului! Trăiască moștenitorul! Dă-mi-l repede. Colbert. Da, majestate. Ba nu, Mazarin. Hai cu mine pe balcon. Să ne grăbim să-l arătăm poporului pe viitorul rege, pe Ludovic al XIV-lea. Domnule Fouquet, Ce s-a întâmplat, buna anunțați, mea vă rog, doamnă? pe majestatea sa să vină în grabă în apartamentul reginei. Dar ce s-a întâmplat? Un lucru foarte neașteptat. Ce anume? Nu pot să spun. Vă rog, comunicați regelui. În această clipă, majestatea sa vorbește poporului. Totuși, medicul insistă să vină numai decât. Bine, doamnă, voi comunica. Iată pe domnul Colbert. Domnule Colbert. Domnule Colbert. Da, doamnă. Vă rog să poftiți în apartamentul reginei. De ce? Are să vă spună doctorul. Veți vedea. Vă rog, urmați-mă. Vă urmez, doamnă. Ce s-a întâmplat, doctore? Domnule Colbert, majestatea sa, regina, a născut încă un copil. Cum? Încă un copil? Este tot băiat? Da, domnule, tot un băiat. Un geam. Un alt fiu. Un alt... Să-l duc regelui? Nu se poate. Domnule doctor, mai știe cineva despre acest eveniment? Numai eu și moașa. Nu trebuie să mai afle absolut nimeni. Înțelegeți? Taina asta trebuie să rămână între acești 4 pereți, ca un jurământ sfânt pentru Franța. Dați-mi, vă rog, pruncul. Mi-l luați și pe acesta. Știți prea bine că fiii majestății voastre aparțin Franței. Ce s-a întâmplat? Majestate... Poți vorbi, Colbert. Știi prea bine că D'Artagnan este prietenul nostru și nu trebuie să-i ascundem nimic. Spune-mi despre ce este vorba. Majestate, este de datoria mea să prezint majestății voastre pe cel de-al doilea fiu al său. Destinul a hărăzit Franței 2 dofini. 2 fii? 2 moștenitori ai tronului? Majestatea voastră știe prea bine că nu poate exista decât un singur moștenitor. Viitorul Franței atârnă de tăria majestății voastre. Nu uitați că mai întâi sunteți rege și apoi tată. Să ucid pe unul din proprii mei fii? Nu să ucideți, majestate. Să îndepărtați pe unul din ei. Dar acest lucru nu trebuie să știe nimeni. Nici măcar pruncul cel îndepărtat. Și în cine aș putea să am atâta încredere? Într-un singur om, în D'Artagnan. D'Artagnan?
Să-mi pierd și fiul și pe cel mai bun prieten? Este și prietenul meu, majestate. Încredințați-i lui copilul. Va părăsi Parisul, va merge în Gasconia. Îl va crește, îl va îngriji, îl va educa în spiritul lui cinstit și vrednic. Va ieși un cavaler demn și integru din fiul suveranilor miei și astfel Franța va fi salvată. Bunul meu, D'Artagnan. Majestate. De multe ori am luptat împreună pentru Franța. De multe ori ți-ai pus viața în primejdii pentru mine. Vrei să mai dăruiești o parte din viața ta și pentru fiul meu? Se înțelege, sire, doar sunt soldat. Îți mulțumesc, prietene. Iată, încredințez brațelor tale viteză și inimii tale cinstite pe cel de-al doilea fiu al meu. Dacă mă va întreba vreodată care este numele tatălui său, Spune-i că tatălui a dat totul pentru Franța. Vreau să se numească Filip. Au trecut 22 de ani de la această întâmplare. Ludovic este rege al Franței. Fouquet, fostul om de încredere al lui Mazarin, folosind taina celor doi gemeni, a ajuns ministru pe lângă Ludovic. În calitatea sa de profesor și educator al acestuia, a reușit să scoată din rege un adevărat tiran, aspru, lacom, risipitor și destrăbălat. Majestate! Ce este, Fouquet? Vă rog să poftiți la fereastră, majestate. De ce? Am adus pe cel de-al treilea condamnat. Spânzurătoarea este gata. Călăul i-a și pus lațul de gât. Priviți, majestate! Ia uite ce vrăjcan! Ce zici? Se va rupe fringhia cu el sau nu? Cu ăsta se va rupe precis. Eu cred că nu. Punem un rămășac, Fouquet. Pe 50 de luni. Nu, pe 100. Pe 100, majestate. Intră! Da. Rugă pe majestatea voastră să mă ierte că am întrerupt-o din lucru. Da, un moment, Colbert. Fouquet, pentru execuția următoare, dublăm rămășac? Cu multă plăcere, majestate, cu multă plăcere, însă din nefericire domnul Colbert a oprit celelalte execuții. Pentru care motiv ai făcut asta, Colbert? Azi dimineața a sosit din Spania Alteța sa prințesa Maria Tereza, logodnica majestății voastre. Sosirea ei nu poate fi primită cu execuție. Și trebuie să-mi strici cheful pentru această femeie cu care vrei să mă căpătuiești? Majestate, această femeie va fi viitoarea regina Franței. Leacuri! Mofturi! Altceva? Mai ai de comunicat? Sire, ar trebui să renunțați la dările puse pe sare. Pe sare? Auzi, Fouquet! Bine, dar acest venit este al regelui, al meu personal. Ce pretinzi dumneata este ridicol. Să renunț la atâtea milioane. Înțelegi? E un venit sigur. Nimeni nu poate trăi fără sare. Bine că mi-am amintit, majestate. Trebuie să aplicăm măsuri drastice în Gasconia. Foarte bine. Orașul Tartas pretinde că este scutit de orice dăr și refuză să plătească, opunându-se funcțional. Se opun. Mai mult chiar, majestate. S-au încăierat cu emisarii noștri, i-au bătut și i-au pus pe goană. Și cine sunt acești răzbătiți? Unul D'Artagnan, cu un tânăr anume Filip, care pretinde a fi fiul lui și încă 3 prieteni ai acestuia, Athos, Porthos și Aramis. Acești nesupuși trebuie să fie pedepsiți numai decât. Sire, pe D'Artagnan îl cunosc. Ei și? Pentru meritele sale în luptă, tatăl majestății voastre a scutit de orice dăr Tartasul, orașul unde s-a născut cavalerul D'Artagnan. Asta pe semne ca răsplată pentru un serviciu special. Ludovic al XIII-lea a pus interesele Franței înainte de ale sale. Domnul Fouquet știe acest lucru foarte bine. Să se strângă dările din Gasconia, iar răzvrătiții să fie arestați. Am sesizat gândurile majestății voastre. Cei 5 răsculați au fost arestați. Foarte Sunt de bine, ieri oaspeții Bastiliei. Sire, vă rog să nu uitați că dispoziția scutirii de dări a fost luată de tatăl majestății voastre. Nimic nu rămâne veșnic, domnule.
Vreau ca acești netrebnici să fie spânzurați. Ar fi o mare impietate, sire. Oamenii nu sunt vinovați. Și cel mai tânăr dintre ei, Filip, seamănă la înfățișare cu majestatea voastră atât de mult. Ce? Seamănă cu mine? Uimitor, majestate, uimitor. Ca două picături de apă. Paznicii de la Bastilia, crezând că el este majestatea voastră, i-au dat onorurile. E foarte amuzant. Da, majestate. Da. Aș vrea să-l văd și eu, Fouquet. Dă dispoziție ca să fie adus numai decât aici. Da, majestate. Alteța sa, principesa Maria Tereza, infanta Spaniei. Rog pe alteța voastră să intre. Prezint regelui nostru pe alteța sa principesa Maria Tereza, infanta Spaniei. Alteță? Majestate. Vă prezint pe domnul Fouquet, ministrul meu apropiat. Alteță. Domnule ministru. Și vă mai prezint și pe domnișoara de la Valier. Alteță. Felicită-mă, domnișoară de la Valier. Mă logodesc. Felicitările mele, majestate. Alteță, vă doresc multă fericire. Da. Mă retrag pentru a nu deranja tânăra pereche. Majestate, alteță. La ce se gândește frumoasa mea logotnică? Mi-am amintit că domnul Colbert mi-a vorbit de o recepție strict familiară. Domnișoara de la Valier, vă rog să considerați că domnia sa face parte din familie. După cât sunt informată, familia regală nu se înrudește în niciun fel cu acest nume. N-au importanță informațiile și numele. Aici regele o rânduiește totul. Aceasta este o tradiție a curții regale. Ce-i asta? Ce s-a întâmplat? Ce este cu această piatră care te cuprinde geamuri? De bună seamă că este un protest delicat împotriva statului. Recepția a luat sfârșit. Rog pe alteța sa să mă urmeze. Vă urmez, domnule Colbert. Majestate. Alteță? Majestate. Atentatorul să fie prins și cercetat numai decât. Să rămâi aici, Fouquet. Da, sunt la ordine majestății voastre. Sire. Ce este, domnișoară? Iertați-mă că dau buzna, dar voiam să vestesc pe majestatea voastră că agresorul a fost prins. Asta mă bucură, domnișoară de la Valier. Cine este individul? Un nefericit, un cerșetor în zdrențe, un flămând. A spus că a făcut-o din disperare. Cum? Ca un act de protest împotriva mizeriei în care trăiește. Majestate. Apoi, strâns cu ușa de către comandantul poliției, a mărturisit că s-a organizat o conspirație care va atenta la viața majestății voastre. Cum? Da. La viața mea? Da. Cum? Când? Chiar în cursul zilei de astăzi, în timp ce majestatea voastră se va duce la catedrală să aprindă o lumânare în amintirea tatălui vostru. Ce este asta? Ce este zgomotul ăsta? Nu vă speriați. Ce s-a întâmplat? Nu vă speriați, a sosit trăsura care trebuie să vă conducă la catedrală. La catedrală? Da, majestate. Dumnezeule, poate vreți acum să mă duc și la catedrală? Trebuie, majestate. A, da? Majestate, Și conspiratorii? Frumos! Mă trimiteți ca pe un berbec pregătit pentru jertfă. Majestate. Ce nu fi? Ce vrea? Conspiratorii! Asasinii! Da, liniștiți-vă, majestate. Vă comunic îndată cine este. Vă comunic îndată, majestate. Ce este? A fost adus de la Bastilia Filip, răzvrătitul din Gasconia, majestate. Să mă lase în pace! Majestate. Nu. Ia stai. Nu să intre numai decât... Bine, majestate. Hai. Majestate. Dumnezeule! Ce este, domnișoară de la Valier? Nemaipomenit! Acest tânăr seamănă cu majestatea voastră neînchipuit de mult. Da, uimitor. Da, mi se pare că aveți dreptate. Vino, te rog, domnule, lângă mine. Aici, în fața oglinzii. Așa.
Da. Asemănarea este colosală. Sunt de aceeași părere cu majestatea voastră. Va să zic că tu ești răzvrătitul care mucide oamenii când vin să adune dările. Ha? Oamenii majestății voastre n-au deloc maniere. Ha? Ei, asta e bun. Știți care e humor? Un umor care n-a putut fi îngenunchiat decât cu un batalion de oameni. Știi că pe răzvrătiți am obiceiul să-i spânzur? Am auzit, majestate. Aha. Un rege dispune cum vrea de supușii săi. Dispun când supușii sunt nesupuși. Crezi că e atât de ușor să fii rege? Orice meserie este ușoară, majestate, atunci când o respecti și te conduci după legile ei. Prin urmare, după tine, meseria de rege este ușoară. Atunci când o faci cum trebuie, e floare la ureche. V-am spus eu care humor? Uite ce este, tinere. Dacă spui că este atât de ușor, n-ai vrea să fii rege în locul meu? Rege? Eu? E foarte amuzant. Știți că și majestatea sa are humor? Nu. Acum nu glumesc. Vreau să fie rege în locul meu. Numai o singură zi. Aceasta este o glumă sau un ordin? Consideră că este un ordin. În schimbul acestui serviciu vei primi libertatea. Mulțumesc majestății voastre, însă libertatea mea fără a prietenilor mei pentru mine este cea mai grea temniță. Bine, îți făgăduiesc că și prietenii tăi vor fi liberi. Primești? Pentru prietenii mei fac orice. Rog pe majestatea voastră să-mi spună ce am de făcut azi ca rege în singura mea zi de domnie. Mai întâi, trebuie să te duci la catedrală să aprinzi o lumânare în memoria tatălui meu. Da. Voi face acest lucru cu multă smerenie. Eu nu mi-am cunoscut tatăl. Așa. Aprinzând o lumânare în memoria marelui rege, voi considera că o aprind în memoria tatălui meu. Foarte bine. Și pe urmă? Pe urmă, vei face ce-ți vor spune sfetnicii mei. Grăbește-te, trăsura a tras la scară. Cum? Mă duc singur, fără escortă? Când regele face un act de pietate, merge fără escortă. Însă dumneata vei fi însoțit de cineva, de logotnica mea, de infanta Spaniei. Domnișoară de la Valier, te rog, anunță pe infanta să coboare la scară, ca să meargă la catedrală cu dânsul. Da. Adică cu mine, nu? Ai să vezi tu ce amuzant are să fie îndată. Scap și de tine și de frumoasa mea logodnică. Trăsura în care se afla pretinsul rege Ludovic și logodnica sa, infanta Maria Tereza, a părăsit palatul îndreptându-se către catedrală. Alteța voastră pare foarte stingerită. Nu vă simțiți bine? Ca să fiu sinceră, majestate, mă simt oarecum dezamăgită. Da, n-ai ieșit firesc. Sigur. Oboseala călătoriei, nostalgia locurilor părăsite, incertitudinea viitorului, singurătatea printre străini. Piatra aruncată în fereastra regelui. Desigur. Care piatră? Piatra care v-a fost aruncată în fereastră în momentul în care v-am fost prezentată. Da. Da, piatra, da. Nu trebuie să vă neliniștească acea piatră. Dimpotrivă, trebuie să o priviți ca pe un semn de admirație pentru rege. Nu știam că în Franța admirația către rege se exprimă prin pietre aruncate în ferestre. Cu timpul vă veți obișnui. Iată că un număr destul de numeros de cetățeni vrea să vă exprime din nou admirația. E înspăimântător. Nu trebuie să vă înspăimântați deloc. Voi coborâți să le vom... Nu, majestate, vă rog, nu este prudent, vă implor, rămâneți lângă mine. Ce? Este o conspirație, un complot. Iată, au și tras spadele să ne atace. Tras spadele, cu spada am să le plătesc. Majestate. Hei, prieteni! Care vă este pofta? Pofta noastră este de a trece pe asupritorul rege prin spadă. Doamne! Atunci vă spun, poftă bună! Ce, ați început să fugiți, ai? Dacă te dai bătut, aruncă spada! Lipește-te de zi! Nici o mișcare! De ce ai vrut să-l omor pe rege? Iată, majestate,
Acel nefericit pe care l-a spus la zid, acel om nu este un asasin. Nu e. Ieri noapte a murit copilul de foame. Celălalt de lângă el și-a pierdut nevasta. Era bolnavă, n-a avut nici doctor, nici medicamente. Nici el nu este un ucigaș. Nu e. Și ceilalți care au dispărut la fel. Toți acești oameni suferă cumplit, majestate. Da, majestate. Suntem condamnați la peire prin foamete, prin boli și prin mizeria cea mai neagră. Am ajuns la capătul suferințelor. Da, iată pentru ce am hotărât să ucidem pe rege. Aveți dreptate, prieteni. Vă făgăduiesc însă că mă-i strădui să schimb cât mai mult din ceea ce se petrece acum. Jean-Paul, dă mâna și te rog să ai încredere în cuvântul meu. Majestate. Iertați-mă, sire, că vă tulbur. Da. Însă nu mă pot opri de a nu vă spune că astăzi, în fața conspiratorilor, ați dat dovadă că sunteți un adevărat rege. Astăzi mă simt cu adevărat rege. Numai astăzi? Vreau să spun că astăzi mă simt mai mult ca oricând rege. De ce oare? Fiindcă azi am avut fericirea să vă cunosc. Rog pe alteța voastră... Am și ajuns. Să-mi dea mâna și să coboare. Mulțumesc, majestate. Când aș putea să vă revăd? Oricând. Dar mai întâi am de făcut o inspecție. Pe curând, alteță. Majestate. Vizitiu! La Bastilia! Ca fulgerul, Filip zbură la Bastilia și, profitând de faptul că toată lumea îl va lua drept însuși regele, își eliberă de îndată prieteni. Athos, Porthos, Aramis și D'Artagnan urmau să-l aștepte pe Filip la Bordeaux, la hanul Pisica Neagră. Au trecut câteva ore. La palat, infanta încearcă să pătrundă la rege. Fouquet, care își văzuse de jucate toate planurile de asasinat, o oprește. Vreau să vorbesc cu regele. Majestatea sa, regele, este ocupat în clipa de față. Pentru mine, nu, domnule Fouquet. Te rog, anunță-mă. Regret, altețe, dar nu pot intra. Domnule Fouquet, majestatea sa mi-a spus că pot intra oricând. Știu, altețe, știu, dar vă rog să nu uitați că regii n-au deloc memorii. Domnule Fouquet, înțelege, te rog, că regele m-a rugat acum o oră chiar să viu să-l văd. Regret, altețe, dar nu vă pot fi de folos. Regele mi-a ordonat să nu-l tulbur niciodată când are în audiență pe domnișoara de Lavalier. Mulțumesc. Alteță. Comunică-i, te rog, că nu-l voi mai turbura niciodată. Rog pe alteța voastră să mă asculte o clipă. Domnule Colbert, orice intervenție e de prisos. Mă voi întoarce în Spania. Alteță? Hei, piata Franță. Unde și când se va opri din drumul pe care se prăvălește? Domnule Colbert. Majestate. Domnul Fouquet mi-a spus că sunteți foarte mâhnit. Am și motive să fiu majestate. Dar, domnule Colbert, eu nu sunt regele. Eu sunt Filip. Cum? Nu mă recunoașteți? Filip? Desigur. Ce este cu dumneata? De ce ai îmbrăcat haina regelui? Regele m-a însărcinat să-i țin locul o zi, adică să fac ceea ce ar fi trebuit să facă el astăzi. De pildă, mi-a spus să mă duc la catedrală în locul lui și să ascult ce-mi vor cere sfetnicii săi. Așa. Ei, Filip, da, în urma unei intrigi, Maria Tereza mi-a declarat că va pleca în Spania. Vrea să fugă de Ludovic? Asta e foarte bine. Nu, Filip, asta este foarte rău. Cum? Ținând locul regelui, datoria dumitale este să o împiedici ca să plece. Franța îți cere acest lucru. Oficiind această logodnă, proclamăm astfel și unirea Franței cu Spania. Mai presus de orice este Franța. Am înțeles, domnule Colbert. Mă voi supune.
Majestate, Majestate, vă rog să mă iertați că v-am stricat liniștea la Fontainebleau, amintindu-vă de cele ce se întâmplă la palat. Ai făcut foarte bine că m-ai anunțat, Fouquet. Îți mulțumesc. Spune-mi cum să te răsplătesc. În niciun fel, Majestate, în niciun fel. Nu vreau nicio răsplată. Numai că soția mea, doamna Fouquet, dorește să devină ducesă, Majestate. Comunică-i doamnei Fouquet că peste câteva zile va fi ducesă. Majestate. Ha! Iată și pe majestatea sa, Filip. Fericitul logodnic. Felicitările mele, sire. Vă mulțumesc. Deși eu ar trebui să vă felicit, iar majestatea voastră să-mi mulțumească. Să-ți mai și mulțumesc, ai? Unde este Colbert? Domnul Colbert se găsește pentru câteva clipe la majestatea sa, regina. Așa. Augusta voastră mamă. Iată că a și sosit. Majestatea voastră m-a chemat? Domnule Colbert, majestatea sa este regele. Eu sunt Filip. Cum? Cum ați auzit, domnule Colbert? Eu sunt regele. Atunci... Te-ai cam grăbit, domnule Colbert. Mărturisesc că ai lucrat cu o șiretenie nedemnă. Majestate... După câte înțeleg, șiretenia este mijlocul cel mai obișnuit aici la curte. Cum? Chiar așa, majestate. Eu împreună cu logodnica voastră n-am fost trimiși astăzi la catedrală la o moarte sigură. Domnul Colbert însă m-a prevenit. El și-a servit patria. Eu i-am cerut să mă logodească și s-a executat. Putea să nu asculte ordinul regelui? Încă o vorbă în plus și vei fi decapitat într-o clipă. Nu uitați că astăzi eu sunt regele și că aș putea să dau eu această dispoziție în ceea ce vă privește, tot într-o clipă. Numai că eu am avut grijă să schimb și să întăresc gărzile și la cel mai mic semn al meu... Foarte bine, Fouquet. Ești naiv, domnule Fouquet. Îți închipui că dumneata sau altul ați putea să părăsiți această cameră fără consimțământul meu? De ce ai scos spada, domnule Fouquet? Uiți pe semne că astăzi am pus la respect 12 conspiratori. Filip, această spadă! Filip, iată! Cine vrea să-i facă cunoștință, îl poftesc! Filip, prietene, să nu ne pierdem capul. Dumnezeule, te rog, vâră spada în teacă. Nu trebuie să înțelegi, nu? Spada nu este o jucărie, te rog. Eu nu... Rog pe majestatea voastră să nu-și piardă curajul. Altfel mi-ar fi rușine să mă consider francez. Filip, să nu uităm că ne găsim în fața regelui nostru. Comandant de gardă! Te rog cât mai aproape de această ușă împreună cu oamenii dumitari. Da, îți mulțumesc. Îți mulțumesc, domnule Colbert. Ca suveranul nostru să fie și mai liniștit. Iată, îi predau și spada mea. Păstrează, domnule Fouquet. Așa, da. Așa este și mai bine. Da. Sigur. Acum majestatea voastră poate să ne comunice în liniște ordinele sale. Ordinele mele? Ei bine, pentru actele dumitale abuzive și pentru faptul că ai amenințat pe regele dumitale, ești condamnat la moarte. Domnule Colbert, dispune să fie condus imediat la eșafod. Îmi pare rău, sire, dar execuția lui Filip este cu neputință. Poate nici execuția dumitale nu este cu putință. De viața mea puteți dispune, însă de a lui Filip nu. Și cine mă oprește? Un rege nu poate vărsa sânge regal. Sânge regal? Ce sânge regal? Sire, Filip este fratele vostru geamăn. Cum? Frate? Te-ai ramolit, Colbert. Deci știam prea inteligent ca să răscocești asemenea bazaconii. Fouquet știe că am spus adevărul. Vorbește, domnule. Iertați-mă, domnule Colbert, dar memoria mea nu este atât de bună ca dumneavoastră. Auzi, Colbert? Alte dovezi mai convingătoare nu ai? Dacă asemănarea și însușirile lui nu sunt destul de convingătoare, atunci iată. Majestatea sa, regina mamă, e în dărâtul acestei uși. Să o chemăm înăuntru. Majestate? Iertați-mă, sire, că vă tulbur, dar domnul Colbert mi-a comunicat că mă așteaptă o surpriză plăcută. Majestatea voastră nu va fi dezamăgită. Priviți! Filip! Fiul meu, Filip! Vino în brațele mele, fiul meu! Mamă! Mamă! Sire, Filip. Cred că această dovadă este de netăgădit. Este într-adevăr fiul dumneavoastră? Da, se înțelege, sire. Este fiul meu și fratele dumneavoastră geamăn. Nu v-a spus domnul Fouquet? Domnul Fouquet nu-și amintește. Este de necrezut, deoarece domnul Fouquet a surprins această taină fiind ascuns după o draperie în apartamentul meu. O, majestate. Datorită acestei taine a obținut, în sfârșit, ne-a obligat să-i încredințăm creșterea și educația voastră. Rău ați făcut, majestate, că ați părăsit apartamentul. Dimpotrivă, sire.
Găsesc că am făcut foarte bine. Îmi îngăduiți să mă retrag la mine câteva minute însoțită de fiul meu, Filip? Se înțelege, majestate. Vă mulțumesc. Urmează-mă, te rog, Filip. Majestate? Majestate, înainte de a ne despărți, țin să vă asigur că niciodată și în niciun fel nu voi sta în calea majestății voastre. Vă făgăduiesc că voi dispare în anonimatul în care am viețuit și până acum. Bine, bine. Voi căuta să mă conving de asigurările dumitale. Altceva? În calitate de frate, îmi îngădui să vă aduc la cunoștință că țara este nemulțumită de domnia voastră. Poporul este înfometat. Trăiește în cea mai cruntă mizerie. Bolile seceră zilnic zeci de vieți. Bine, bine. Îți mulțumesc pentru informații. Adio, domnule. Filip, te urmez, mamă. Să ne retragem. Nu. Majestate? Domnule Fouquet, te rog, însoțește pe mama și pe fratele meu și caută să le fii cât mai agreabil și cât mai aproape de ei. La ordin, majestate. Ai auzit, domnule Colbert? Da. Fratele meu, pe de-o parte, îmi dă asigurări de supunere, iar pe de altă parte îmi dă sfaturi cum să conduc statul. Fratele dumneavoastră a trăit în mijlocul poporului. Îi cunoaște suferințele și nemulțumirea. Așa. Și crezi dumneata că un stat poate fi condus de doi regi? Sire, fratele dumneavoastră v-a făgăduit că nu va fi o piedică în calea dumneavoastră. Își va ține făgăduiala. El nu are decât o singură vină, aceea de a vă fi geamăn. Adevărat. Nu-l pot spânzura. Nu fiindcă mi-e frate, ci fiindcă aș avea impresia că mă execut singur. Dacă totuși asemănarea vă supără, n-aveți decât să dispune să părăsească țara. Cum? Făcându-l astfel inofensiv. În fond, asta nu e o problemă. Da. Îți mulțumesc, Colbert. Adevărat. N-ai dreptate. Sunt doar atâtea soluții. Câteodată am impresia că ești genial. Și Ludovic a ales soluția cea mai diabolică spre a pune capăt asemănării. Chiar în acea noapte a dispus ca Filip să fie arestat și încarcerat la Bastilia. După câteva zile, Ludovic, însoțit de Fouquet, coboară treptele unei subterane din Bastilia. Aceste trepte duceau în marea sală de tortură, unde un meșter fierar făurea cele mai infernale instrumente de schingiuit. După planurile lui Ludovic, el construise o mască de fier care putea acoperi în întregime capul unui om. Iată, Fouquet. Da. Cu aceste instrumente se smulg mărturisirile arestaților. În această clipă însă făurarii au terminat un nou instrument, o creație a mea foarte ingenioasă. Și iată că vin să ni-l arate. Să trăiți, majestate. Corona comandată de înălțimea voastră e gata. Da. Priviți-o. Bravo, bravo. A ieșit foarte bine. Foarte bine. Dar e o mască de fier. Turnat a idoma capului unui om. Fouquet, vezi, cu această coroană peste câteva clipe va fi încoronat un nou rege. Tocmai, excelență. Masca acoperă capul întreg până la gât. Și cum se aplică? Priviți, este construită din două părți. Așa. În dreapta e prinsă cu balamale de fier. Iar în stânga, pe aici, se încuie cu un lacăt. Întocmai cum a comandat-o majestatea sa. Cum o găsești, Fouquet? Magnifică, colosală. E o bijuterie de adevărată artă, majestate. Ați avut o idee genială. O idee genială, majestate. Da. Iată și deținutul pe care mi-ați ordonat să vi-l aduc aici. Iată-l și pe Filip, viitorul rege al Bastiliei. Coroana cu care veți fi încoronat este pregătită. Domnilor, vă rog, încoronați-l! Cum? Ce? Nu lăsați-mă! Dați-mi drumul! Ticălușilor! Aplicați lacătul și încuiați masca! Așa! Dați-mi cheia! Poftim cheia, majestate! Așa, mulțumesc! Această cheie o voi păstra târnată de gât cu un lanț și nu mă voi despărți de ea niciodată! Nu se poate! Domnule comandant, acesta e prizonierul despre care v-am vorbit, regele Bastiliei.
Îi veți aplica tratamentul obișnuit al închisorii, însă veți păstra protocolul. Adică cum, majestate? Toată lumea îi va spune sire, majestate, întocmai ca unui adevărat rege, deoarece el este rege, regele Bastiliei. Da, am înțeles, Vă rog să conduceți pe noul rege în sala tronului său. La ordine, majestate. Bună ziua! Să trăiți! Timp de 20 de zile, clipă cu clipă, Filip a suportat un adevărat supliciu sub această mască înfiorătoare, care a fost considerată de oamenii epocii ca cel mai infernal instrument de tortură. În acest timp, Fouquet, prin intrigile lui, obține un mandat de arestare împotriva lui Colbert. Acesta este însă încunoștințat din timp de această mâșăvie de către infanta Maria Tereza. Colbert nu-i mai poate ascunde taina și dezvăluie că adevăratul ei logodnic nu este Ludovic, ci Filip. În înțelegere cu Colbert, D'Artagnan, Athos, Porthos și Aramis, infanta hotărăște să-l scape pe nefericitul Filip. În acea seară, prințesa Maria Tereza reușește să intre în apartamentul regelui și îl convinge pe Ludovic să facă o inspecție la Bastilia în tovărășia ei. Ca însoțitori, nu vor lua decât pe cei 4 mușchetari pe care Maria Tereza i-a prezentat regelui drept garda ei personală. Ne găsim pe culoarele Bastiliei în momentul când comandantul închisorii conduce pe cei 6 vizitatori spre celula lui Filip. Cum se comportă deținutul cu masca de fier, domnule comandant? Destul de mulțumitor, majestate. Însă își iese din sărite când personalul închisorii îi se adresează cu majestate sau cu sire sau cu regele Bastiliei. Dar de ce îi se adresează astfel? Așa am ordonat eu. A vrut să fie rege și l-am încoronat, însă la Bastilia. Așa că vă rog și pe dumneavoastră să-i spuneți tot majestatea sa. Sire, o să fie foarte amuzant. Am ajuns. Aceasta este celula regelui Bastille. Da, deschide, comandant. Sire, treziți-vă. Aveți de primit o vizită foarte înaltă. Majestatea sa, regele Franței, cu suita sa, vrea să vă vorbească. Nu vă mai bateți joc de mine. Nu-mi bat joc, sire. Înalții oaspeți sunt la ușă. Rog pe regele Franței să intre. Oh, Dumnezeule! Nu vă impresionați, alteță. E dureroasă prima vizită. Da, aveți dreptate, sire. M-am și obișnuit. Domnule comandant, vreți să ne lăsați singuri câteva minute? Se înțelege, alteță. Rog pe suveranul Bastiliei să ne ierte că l-am deranjat la o oră atât de târzie. Ce mai vreți de la mine? Ce spuneți despre strălucita coroană ce i-am pus pe cap? Aceasta e o coroană demnă să o poarte numai un rege adevărat. Știți că această născocire este o creație a mea, dar mintea mea a conceput-o. Numai o minte ca a voastră putea să născocească o asemenea oroare. Sunt pradă unei năluciri sau văd cu adevărat pe Maria Tereza? Eu sunt, nu vă înșelați, domnule. Oh, pardon. Nu uitați protocolul. Spuneți majestate. Destul cu această comedie! Ce? Să dăm cărțile pe față, majestate! Acest nefericit deținut este propriul dumneavoastră, frate, Filip de Gasconia. Vă rog să-i dați numai decât libertatea. Mi-ar dat mie? Pentru ultima oară vă mai rog. Pe urmă, vei fi spânzurat. Prieteni, să ne facem datoria. Ucigașilor, trădătorilor, luați mâna după mine! Ticăloșilor! Iată în sfârșit și cheia. Rog pe alteța voastră să deschidă lacătul. Da. Dumnezeule, ce oroare! Doamne! Filip!
Dragul meu, Filip! Vă mulțumesc, prieteni! Vă mulțumesc, D'Artagnan! Atos! Portos, Aramis! Nici nu vă închipuiți cât de grea este această mască. Vă rog pe alteța voastră să mi-o dea mie. Mulțumesc, așa. Cum vreți să mi puneți mie? Majestatea voastră să nu aibă nicio grijă. Vi se potrivește de minune. Nu-i nici mai mare, nici mai mică. A purtat în dar fratele dumneavoastră, geamana. Nu admit! Veți plăti scump această crimă! Comandant, da! Dacă știm, majestate, ce bine vă vine această coroană pe care atât de ingenios ați răscocit-o! Să fie comandantul! Pasnicii! Nu uitați că eu sunt regele! O, se poate să uităm, sire! Majestatea voastră sunteți regele, desigur! Regele Bastiliei! Trădătorilor, cum? Eu sunt regele Franței! Ați fost, majestate! Regele Franței este Filip acum! Trădător! Asasin! Ajutor! De ce plângeți? Majestatea, ați ocupat tronul pe care singur l-ați creat! Vă rog! Fie milă! Îndurare! Vă implor, gândiți-vă! Iată-vă cad în genunchi! Nu vreau să mor! Să mergem, domnilor! Atâta lipsă de demnitate mă dezgustă. Să mergem, Filip. Puneți pelerina regelui și ascundeți cât mai bine fața. Ai dreptate. Rog pe majestatea voastră să ridice gluga pelerinii pe cap. Sunteți atât de răcit. Vă mulțumesc, alteță. Într-adevăr, sunt atât de răcit. Domnule comandant, inspecția a ieșit bine. Sunt foarte fericit, majestate. Noapte bună, domnule. Alteță? Comandant! Comandant, nu lăsa să plece! Arestați-i! Nu vă tulburați, sire. E timpul să vă odihniți. Înțelege bine ce-ți spun! Ei sunt trădători, uzurpatori! Eu sunt regele! Știm cu toții, majestate. Sunteți regele Bastiliei. Nu pricep de-odată, omule! Eu sunt regele Franței! Vă felicit, sire, pentru frumoasa avansare ce-ați primit. Da. Mă lăsați aici! Scoteți-mi asta! Hai, sire! Mă doare! Nu vreau să fiu aici! Timp de 3 săptămâni, Filip, noul rege al Franței, sub numele de Ludovic al XIV-lea, lucră zi și noapte în tovărășia lui Colbert, fără a primi pe nimeni. Ne găsim în cabinetul de lucru al suveranilor, în momentul când Fouquet a intrat pentru întâia oară la noul rege. Bună dimineața, majestate! Bună ziua, Fouquet! Sunt fericit că văd pe majestatea voastră sănătos și bine dispus. Dumneata ce faci? Soția, cum se simte? Mulțumesc, majestate, mulțumesc. Eu mă simt destul de bine. Soția mea însă e foarte nerăbdătoare. Da? În urma promisiunii dumneavoastră așteaptă să se vadă ducesă cât mai curând. Da, uitasem. Va fi, Fouquet, în curând. Majestate. Alte noutăți? Sire, cu toate cercetările și investigațiile, spre marea mea nenorocire și a Franței, n-am putut să dau de urmele lui Colbert. Dar cum se poate? Parcă a intrat în pământ blestematul. Asigur însă pe majestatea voastră că în curând voi pune mâna pe el. Așa, foarte bine. Intră. Bună ziua, majestate. Iată-l și pe domnul Colbert. Dumneata îl cauți peste tot și dânsul este la ușă. Domnul Fouquet, regret, domnule Fouquet, că am lipsit de acasă atâta vreme. Mi-ar fi făcut plăcere să-ți primesc prieteni. Nu știu despre ce vrei să vorbiți, domnule Colbert. Cu atât mai bine, domnule Fouquet. Mi s-a spus că m-ați chemat, sire. Da. Te rog să publici aceste decrete
care desfințează taxele și dările despre care am hotărât împreună, domnule Colbert. Rog pe majestatea voastră să-mi îngăduie să mă retrag. Da. Nu mă simt prea bine. Foarte bine, domnule. Majestate. Majestate, mai avem o chestiune foarte importantă de rezolvat. Da, te ascult, domnule Frey. Trebuie să faceți nunta cât mai curând. Trebuie. Aș fi fericit să o fac chiar mâine. Depindem însă și de principesa Maria Tereza. Intră! Majestate. Alteță? Domnule Colbert, nădăjduiesc că nu v-am deranjat. Dimpotrivă. Vorbeam tocmai despre dumneavoastră. Mă vorbeați de rău? Întocmai. Alteță, vreți să fiți regina Franței? Da, majestate. E grea coroana Franței, vă previu. O voi purta fericită, dar mă iubești? Te-am iubit întotdeauna, Maria Tereza. Filip. Domnule Colbert, anunță, te rog, cununia noastră pe duminică. Da, majestate. Suntem în ziua cununiei. Numeroși cetățeni, femei și copii s-au adunat din vreme în jurul catedralei ca să aclame tânăra pereche. Catedrala este plină până la refuz de curteni, de invitați și de mari demnitari ai Franței. Ne găsim în apartamentul lui Fouquet, care tocmai își termină toaleta pentru ceremonie, ajutat de valetul său. Da, așa. Excelență, dintre toți gentilomii care vor asista la căsătoria majestății sale, dumneavoastră veți fi cel mai elegant. Da, știu, dragul meu, așa. Dar intră. Cine ești dumneata? Un cetățean, excelență. Și ce dorești? 5.000 de franci. 5.000 de franci? Și pentru ce? Pentru o farfurie de plumb pe care sunt scrise câteva rânduri pentru dumneavoastră. Pentru mine? Ce e scris? Iată. Către Fouquet. Filip de Gasconia e pe tronul Franței. Cum? Ludovic. A se preda aducătorului 5.000 de franci. Dăm repede farfuria, să o văd eu. Dăm farfuria. Filip de Gasconia e pe tronul Franței. Ludovic. Această farfurie explică multe, foarte multe. Pentru prima oară recunosc că am fost un prost. François, trăsurea e gata? Trase la scară, excelență. Să mi se pregătească repede calul de călătorie, cât scriu eu câteva rânduri. Capitanul gărzii mă aștepte la trăsură. La ordine, excelență. Ia spune-mi, cetățenii, de unde ai această farfurie? Acum o jumătate de oră, pe când pășteam oile lângă zidul Bastilii, aud deodată o voce de la o fereastră de sus. Da, și? Era un deținut care făcea semne disperate cu o farfurie și striga: Hei, cetățene, vei câștiga 5.000 de franci dacă duci imediat această farfurie domnului Fouquet. Da, și? Spune înainte, în timp ce scriu eu, că te aud. Și numai ce văd că aruncă farfuria. Am luat-o, am citit-o și am venit în grabă la excelența voastră. Foarte bine ai făcut, prietene, foarte bine. Iată o pungă în care vei găsi 10.000 de franci. Sunteți prea buni, excelență. Vă mulțumesc. Mulțumesc. Excelență, totul este gata. Domnul capitan vă așteaptă la scară. Mulțumesc, François. Mulțumesc. Domnule capitan, te vei duce cu trăsura mea în grabă la Bastilia. Vei preda această scrisoare comandantului. Vei conduce un deținut la trăsura mea și vei spune vizitiului să-l duc la Fontainebleau. Vreau să văd cum pleci. Nu pierdeți nicio clipă! François, excelență? Comunică doamnei Fouquet că nu mai e nevoie să meargă la catedrală. Am înțeles, excelență. Înainte de a începe oficierea cununiei, voi pune întrebările uzuale.
Este cineva dintre dumneavoastră care să aibă motive să se împotrivească acestui legământ sfânt al căsătoriei? Eu mă împotrivesc! Eminență, vă previu! Acesta nu este regele! Vă riscați capul! Arestați-l! Și-a pierdut mințile! Vedeți acest pistol? Nu vă apropiați că trag! Vă repet, omul acesta arată ca regele, e îmbrăcat ca regele, dar nu este regele! Vă veți convinge în curând! Împiedicați pe acest trădător să mai vorbească! Nu vă apropiați! Înapoi! Ucigați! Conspiratori! Luptați împotriva regelui! Nu vă tulburați, alteță. Voi lipsi câteva minute. Domnule cardinal, vă rog să mă așteptați. D'Artagnan! După mine! Vă urmez, majestate! Iată-l! Urcă colina spre Roșnoar! Când a avut timp Michelul să ajungă până acolo? În fața lui este o trăsură, majestate. Se pare că l-așteaptă. Ai dreptate. Cine o fi în trăsură? Să grăbim caii! Iată că a descălicat! Se urcă în trăsură! Cu atât mai bine! Trăsura urcă mai greu de arul. În câteva clipe vom fi în spatele lor. Mai repede, D'Artagnan! Fii atent, trage cu pistolul! Nu vă expuneți! Un glonț poate să vă nimerească. Vreau să sfârșesc odată cu această năpârcă! În trăsură se găsește și Ludovic. Ai dreptate! Are picat masca de fier! Cum de-a aflat Fouquet secretul? Această canalie este un diavol, nu om! Ticălosul! În curând vor fi în vârful dealului. La vale trăsura va alerga mai repede. Să grăbim, D'Artagnan, să grăbim! Ai, mizerabil! Să tragem amândoi deodată! Viziteul a căzut! Au ajuns în vârful dealului! Acum coboară! Mai repede! Mai repede! Iată aici! Ușa trăsurii s-a deschis! Fouquet a sărit din trăsură! Fuge spre parapet! Lașul! Și-a părăsit regele! Unde-o fi dispărut? S-a ascuns în tufiș lângă parapet, unde cotește drumul spre stânga, la marginea prăpastiei. Ai, sunt nebuniți! Orbit! Alt! Iată, se îndreaptă spre prăpastie! S-a ciocnit de parapet și s-a sfărâmat. S-a prăvălit în fundul prăpastiei. Și Ludovic? S-a sfârșit cu Ludovic. Atenție, D'Artagnan! Te atacă Fouquet! Fii atent! Ești la marginea prăpastiei! Trădătorilor! De data asta nu mai scăpați! Ei, sfârșit pentru prima oară! Lupți și tu pe față! Lasă-ne seama mea, majestate! Câine! Câine blestemat! S-a prăbușit în prăpastie. Credincios regelui său n-a făcut decât să-l urmeze. În sfârșit, Franța poate să respire liniște. Nu noi am căutat acest sfârșit. Să mergem, D'Artagnan! Rog pe eminența sa, cardinalul de Sena, să oficieze legământul sfânt al căsătoriei. Cine este nașul majestății voastre? Nașul nostru este viteazul capitan de muschetari, D'Artagnan. Mulțumesc, majestății voastre, pentru cinstea ce-mi face. Întreb pe majestatea voastră dacă menține cuvântul dat cu prilejul logodnei. Îl mențin în totul. Întreb de asemenea pe alteța voastră princiară dacă mențineți cuvântul dat cu prilejul logodnei. Îl mențin din toată inima. Vă declar uniți pe viață în fața bisericii și a poporului. Ați ascultat Omul cu masca de fier de Alexandre Dumas, în distribuție George Carabin, Ion Manta, artist emerit, Nelly Dordea, Aglaie Metaxa, Ionescu John,
Carmen Stănescu și George Demetru, artiști emeriți. Regia artistică, Constantin Moruzan, artist emerit.